În România, inventarul anual este foarte important pentru firme. Toate companiile trebuie să-l facă. Asta spune legea. Legea este OMFP 3055/2009. Inventarul înseamnă verificarea fizică a bunurilor și datoriilor. Astfel ne asigurăm că datele contabile sunt corecte. De asemenea, ne asigurăm că respectăm legea. Contabilitatea corectă este importantă. Ne ajută să luăm decizii mai bune. De asemenea, ne ajută să evităm problemele cu statul. Inventarul anual este o sarcină importantă, dar este și o obligație legală. Asigură-te că îl faci. Există câteva excepții de la această regulă. Firmele mici ar putea fi scutite în anumite cazuri. Situațiile extreme ar putea permite de asemenea excepții. De exemplu, o calamitate naturală ar putea face imposibilă efectuarea unui inventar. În acest caz ar trebui să documentezi situația cu atenție. Cu toate acestea, aceste excepții sunt rare. Nu presupune că ești scutit. Verifică întotdeauna cu contabilul tău. Este mai bine să previi decât să tratezi. Asigură-te că înțelegi legea și asigură-te că o respecti. Neafectarea inventarului anual are consecințe grave. Acestea pot include amenzi și alte sancțiuni. Statul ia în serios această cerință. Ei vor să se asigure că afacerile funcționează corect și vor să se asigure că afacerile își plătesc impozitele corect. Dacă ești prins fără inventar, vei fi pedepsit. Pedeapsa va depinde de gravitatea faptei. Nu risca. Fă-ți inventarul în fiecare an. Este legea. Un plan eficient de inventar are 3 etape. Acestea sunt pregătirea, inventarierea și închiderea. Pregătirea include alegerea unei date și a unei echipe. De asemenea, trebuie să îți instruiești personalul și să verifici stocul în prealabil. Etapa de inventariere este numărarea propriu-zisă. Trebuie să verifici starea bunurilor. De asemenea, trebuie să înregistrezi datele și să documentezi orice discrepanțe. În cele din urmă, trebuie să centralizezi și să analizezi datele. Acest lucru este important pentru a lua măsuri corective. Folosește un software pentru a-ți ușura inventarul și consultă un contabil pentru ajutor.